Nu prea la rămâne așa. Astăzi. Ăștia nu sunt transparenți, mi se pare. De seară facem gimnastică? Promite! Nu facem multe, facem 100 de alea și 100 de alea. Eu fac mai multe, dar dacă tu nu vrei, nu faci. Bine, hai, du-te. Adică ți-ai pe microfon. Sau așteaptă-mă să mă schimb, că adică nu te mai simt tu, nu? Păi nu, dacă zici că nu. Ce mănânc și eu? Ce vrei tu? Dacă vrei să fac o... Nu vrei să ne cum să facem ciorbă după ce mănânc și eu? De că nu vrei să te joci și tu ca tu ca... Nu, cred. Că nu o să am loc de alții, așa că... Nu trebuie niciodată să te ai în lături. De ce? Dacă toată lumea se joacă, tu de ce nu te-ai jucat? Că eu poate nu vreau. Ce? Ce ai zis? Sau poate mă joc, nu știu. Ce, tu te joci? Normal. Aaa, tu... Da, nu vrei tu să faci ciorbă, că vrei să te joci, mă, zi așa. Nu, că vreau să fac și de ea, dar fac după ce te Da, iei treaba. Ia fata, ar fi bine, Constantina? Auzi? Ar fi bine să jucăm câte 2 jocuri ca să vedem cât adunăm în primul și al doilea. Păi mai joacă și alții buni. Dar ei joacă la PlayStation, nu mai joacă Cum mai la... este Corina, mai e Marianita, Mariana, care vor să joace. Păi da, și jucăm la 500 de puncte. Da, adică două, Adică joci două, eu cam zic două două jocuri. jocuri. Da, Cât așa se zic. adună de la primul și de la al doilea. Și Da, atunci da, adică să te tot dai așa afară 2. degeaba, așa și Și elimini tot așa 2, că ești prea repede. faci puncte. Așa stai pe loc. Și dacă tu ai 530, am 520, restul Păi sub să cere noi, un pic și eu. restul sub noi... Da, chiar ceri. Hai ceri tu. Ceri și un pic și o faci. Chiar așa. Am dorit și noi un pic și o foaie ca să ne dăm punctele de la Rene. Aș o întrebare. La PlayStation cum facem? Dacă nu ați văzut? Nu. Păi faci pe echipe, că vreau să văd cine e. Ei s-au pus Raina și Traian. După aia doi, ia Plânge. Mă, dar să joace băieți acum. De-aia am spus, dar plânge, știi? Spune tu, mă. Spune că a zis și doamna Maria, i-am zis și eu. Dar și ele și nu au vrut să participe. Cine? Laurențiu. Ei, s-au certat un pic aici. Iar. Și-a dat și ea cu părerea acum, na. Și treacă cu vedere peste orice probleme. El mereu prostul zice la ea și ea. Băi, dar Alin, spui Marianita, dacă nu la cameră nu vede nimic. I-am zis, dar lăsați-o că plânge și de asta. S-a dus Laurențiu acum. Trebuie să vină acum, Marianita. Du-te mai și tu, Alin, și spune băi, dacă tu nu vei să spui, nu le dă I-am spus, Marianita. I-am spus, doamna Maria, și trebuie să o conving Laurențiu cu ei. Până la urmă. Că vorbește acum cu... Vorbește Laurențiu și vine. Du-te tu și spune, că nu ne dă Remi dacă am să duc să spun. Să spună ce vrea iar, m-ați duc să spun. Du-te, mă. Să duce la Remi. Acolo e locul. N-ați vrut, v-am chemat ieri la Remi, n-ați vrut să veniți? Eram supărată. Păi știi ce n-ați venit? Pierde asta. A dus alții. De care duc timp. Stați la rând. Vă jucați fiecare, mă, câte intru eu după aia fac. Intre și tu. Nu joc PlayStation, Vine 2 meciuri. Ca să putem să facem 500, barem nu ieșim Să nu ne ridicăm la fiecare. Nu ne ridicăm. Adică dacă jucăm tot Itala, așa, doi care să, la urmă, care să mai dacă puțin. jucăm Itala, să jucăm pe Care are PlayStation. mai puțin.
Acum joacă și Gina cu Mariana. Ok, dar jucăm pe puncte. Joc și el, tot la fel. Cum am jucat până acum? Nu, mă, că cam prea puțin și a ieșit, mă, după... E și Gina și Mariana, sunt și eu, suntem Da, mă, tu nu mai joci cu Ia, PlayStation. mă, jucăm ca Să joc după aia. Tot așa ieșim doi care sunt mai puțini. Care are puncte mai puțin Joacă foarte iese. multe persoane. Da, dar ești mereu. Mereu ieși, intri, mereu Deci ieși. două jocuri, Raimond. Două jocuri, na, măcar. Păi da, măi, dar și ce fac? Eu aștept după aia încă un joc, că Păi dacă și intră stai și tu Gina două și jocuri. Mariana. Păi te încadrezi în te, nu te Aaa, și acolo, uite, sunt 1, 2, A, păi tu vrei 3, și acolo, vrei și aici. Păi și la noi. Păi ori joci aici, ori joci acolo. Joacă undeva. Te joc acolo, Hai, doar păi așa. vezi? Na, așa, ne încurci. Dar nu înțeleg cum jucăm Două jocuri și care are puncte mai puține, doi din coadă, Nu, mă, iese. știi care e chestia? Iar jucăm doi, două Cine are rânduri. de primul la 500 de puncte, da? Și vine cam două meciuri. Deci nu mai contează la care închide. Nu mai contează. Deci că vine cam două jocuri. Dacă i-am la Păi 500 de ăla care puncte, închide tu ia ai 100 puncte la de, tu ai închidere, 100 de nu? puncte, da? Sau ăla ai minus 100 și Nu, ăla puncte la 200. închidere, nu? Ai 100 Păi de da, dacă puncte. am 3 formați și am închis. Înțelegi ce Păi zici? da, și îți spune închiderea, nu-ți trece Hârtie și punctele. fix? Nu-ți trece Au dus punctele. hârtie, Corina? Ai înțeles? Îți trece punctele, Deci eu am nu? 500. Dar am- înseamnă că tu poți să joci și 3 jocuri. Păi acum Dacă suntem. n-avem 500 de n-am puncte. Deci 500. primul la 500. Da, Poți la joci și 500. Dar ai maxim 3 jocuri, că Două, faci trei un jocuri. După aceea intră, care intră la 2, iar 2-3 jocuri. Ca să-și interese, Până la 500. stai mai mult, să închizi, să prinzi Ca altă să minus 100, nu? ieși mereu, ieșim iar, intrăm iar, ieșim. Și nu mai bine te încadrezi în Și timpul ăla. dacă stau în primul joc, dau un exemplu, unul are cărți bune. Îți vine și 2 jokeri și îți vine și ăla și faci 6 de puncte, s-a terminat jocul. Să te jocul, e de afară. termin jocul. Care are 150 primul de la puncte și 500. care nu are deloc minus 100. Deci primul la 500. Da, tot așa, 2 la urmă. Ei, ca să nu ieșim. Haideți că a zis și echipa albastră, oricum ei 3. Eu nu știu, până acum nu au fost așa anunțați. Ce? Deci până acum nu au fost așa să anunțați voi, că oricum sunteți 3. Nu știu ce Ei, știam. că am văzut că m-am uitat acum înainte și... Sincer, eu mă așteptam să vă cheme de acum în camera confesiunilor. Decât vinerea. Tăia capul. De fiecare dată a fost așa. Decât vinerea. Și mi-era frică. Nu-i nimic, s-a terminat. Toată ziua era o să fie cu camera confesiunilor. Dumnezeu, nu. Mai bine... Mai zic. Mai devreme decât mai târziu. Nu mai comentați. Stai super. Nu mai comenta bun, lasă așa. Nu mai comenta chiar să mă. Asta vreau că nu să rup lumea la tine. Încep de la voi. Dar te rog frumos să nu mai comentezi, gata, lasă Nu mai așa. comenta. Păi nu mai spune nimic. Am spus și eu. Ia fii atent. Ia, pe acolo am dat toate. Ne aduci remele? Nu așa, vorbești frumos. Nu știu dacă ai zis că dă. Vorbești frumos, că sunt super. Fac și eu pe vremea asta, și eu de bani acolo. Da, să nu o dată. A, n-a pus nimic? Stai acolo, pe pat. Alene, că nu dăm locul tău de aici. Și tot râzi, mă, acolo. Oh, doamna Daniela, v-ați trezit? Olha, daqui mais no țăr. Alin,